Crede-mă, deci nu mai pot cu card de nervi, dar nu se poate așa ceva. Ce nu se poate? Deci nu mai s-a întâmplat. De ce? Trebuie ce nu ți-a parvenit? Îmi place cum ai organizat. Bă, te las în pace, coai, că ești un handicapat. Niște creștini ce suntem. Să nu... Copiii ăia, să nu pice mâna lui tatu să se despartă de el pentru totdeauna. Că nu e chiar așa. Că nu am făcut eu neapărat că am vrut. Eu când am fost să-l iau de la morgă. Era de nerecunoscut de la infart. De nerecunoscut. De negri cu totul. Deci nu puteți să... Dacă îl vedeai așa, nu știai pe el. Deci nu-ți dădeai seama. L-a recunoscut după perighetă și inelul care l-avea la mână. Atât. Acum s-a găsit, frate, să moară. Exact acum. Mi-a promis că îmi dă 25.000 de euro să pot să renovez casa părintească. De unde mai iau eu? Ca unii la până. Așa de toți. Toți vor ceva de urmă lui Bogdan. Eu nu am putut să mă iau la revedere de la el, deși a plecat din casă cu salvarea. Eu n-am putut să cu salvarea. Când m-am văzut pe la spitalele de la mulți. Nu l-am văzut. Nu m-am putut să-i spun nici cât de mult îl iubesc, nici cât trebuie să fie tare și ce într-o lună peste asta. Nu s-a mai întâmplat. Deci nu o să cred așa ceva. Și atunci o să cred. Deci să nu spunea de creștini. Trebuie până la urmă noi adios la el. Nu și adios copiii ăia de la tatăl lor. O să mă repet. Să nu-l vadă. Cum n-a o să mă repet. Ceea ce am făcut după ce am analizat lucrurile, da? Medicii mi-au spus că este mai bine să aibă capacul pus și am considerat că au dreptate pentru că nu am vrut copiii mei să aibă o traumă. Am vrut să-și le amintească așa cum a fost Bogdan. Nata mea e vinovată de tot ce s-a întâmplat. Ea l-a manipulat. Ea a vrut să facă totul pentru ea. Bă, ce morții mă, Tifa? Am de zile de când sunt căsătorit ei, nu am văzut niciun Bă! El, Bagă-ți-l în cur, futus morții mătii. Dă-te în pula mea de retardat. am văzut că sunt de ori după bărbați. Deci, Ca mea e pula zilnic. să fie până la urmă, timp s-a prins. Eu cred că până la urmă... Ia uite și bag în cur. Ce ierzi așa? Ți l-ai băgat în cur? Nu am făcut niciodată. Futus morții mătii. Sunt o spărgătoare pe mine. Deci nu, așa ceva. Deci să mă ferească Dumnezeu, nu pot Să-mi să fac concep. pula în tine. Bagă-ți-l în ochelari, bă. Fă-ți gaură, mi futus morții mătii. Bagă-ți-l în cur, futus morții mătii. Bă, ca mea e și pula morții mătii. Sau pe măta aia miloagă, Ba, Cristi. pula mătii. Stai că sunt pe calculator. Pentru că tu nu. Alo? Nu l-ai manipulat Doamna să muncească. Maria Sandu. Tu ce de băga mea e și pula mătii mătii. Băga mergi pula măta și îmbor mașina ta să ți-o bagi în cur, să-ți faci anal. Fac măta pe mașina pe roz. Să i-ai manipulat și pe ei ca să fie cu tine, doar cu tine. Familia asta nu înseamnă manipulare, înseamnă conviețuire și iubire între membrii unei familii. Da? Susținere reciprocă. Cum poți să spui O asemenea fut prostii? pe Maria Stoican. Stoican, în pula mea sunt și eu handicapat. Ca tine, în pula mea de prost. În 4 stâni. Cum ce s-a întâmplat? Și morții mătii de prost. Ce plus de asta, nu este normal să nu desfaci capacul, să ne luăm și noi adio. Părerea ta este a ta, te rog să-mi respecti decizia și am încheiat subiectul. Vrei? Bine. Nu vrei? O accept și atât. Dați-aș la muie până în picioare, morții mătii. Și mai fac umbră. Doamne, ferește. Da, mă, o fut pe măta. Aș dracu de râjitul pulii. Râjii mei pula în gură. Banul și interesele materiale fiind cele importante. Cu această ocazie, Mirela are posibilitatea de a cunoaște viața mai bine, pentru că afli caracterul omului la Cristi, ne vedem mâine în Lupenda la Superbet. De-aia ești cu bormașina în cap mâine. Mamă, coai, să vezi ce te bat. Mersi, măi. Bogdan și Maria pare să aibă o stare de spirit mai bună, doar că a ajuns acasă, ea Clavă, dracu. neașteptată. Bă, coaie, lasă-mi pula mea bormașina jos. Nu mai fi milog. DJ Stop. Bă, ce dormi era, mă, de omul ăsta, mă. Ia zi, mă, muistule, mă ții minte? Prost de ce face cu bormașini. Bă, bagă-ți dracu în cur dacă tot faci. Mă, Maria Stoicana, doarme la ora asta, ia. Păi,
Ia vezi, mă, lupule, mai ții minte videoclipul ăsta, ia uite. Și l-am îngropat. L-am pus la mână. Și am făcut. Slavule! Băi, mamă, să nu spune tot ce ai făcut. Da. Normal. Cel mai mare ejec de Lupeni. Uitați și voi ce om prost. Să tăi la unghi cu patentul. Coaie. Adică face omul ăsta. Uitați-vă și voi la el. Pula mea să... Uite-i Stai unghiile cu patent. Uitați două filme, mă, frate. Astea e două filme, mă. Trei var Dumnezeu. Uitați-vă și voi aici. Coaie. Asta n-a văzut la culoare. Toată viața lui n-a văzut. Băgai aș pui de pedofilul pulii. Ia uitați-vă. Bă, Bugi Mafia, ia uite, lanțul de câini al Maria Sofia. Păi mă leagă pe mă ăsta, domnul Latu. Ia uite, acolo